Vă salut, dragi prieteni și urmăritorii noștri iubiți. Astăzi vă arăt, din nou eu, Igor, vă arăt cum se face o surpriză plăcută clienților noștri datorită comenzilor voastre. Mergem și noi la destinație azi la o mamă. Avem surpriză pentru o mamă și pachetul așa și se numește la noi pe site. Surpriză pentru mamă, care conține un buchet, tort și un coș mare cu fructe, șampanie și plus am mai dat comandă de o șampanie în plus. Mai are un coș șampanie, 3 șampanie, 2 torte. Cred că trebuie să fie multă lume. Aici e la doamna Mărioara? Da, cine e? Mama. Bună ziua, doamna Mărioara. Am venit de la OK Flora. Să vă felicităm cu această zi frumoasă. Vă dau un tort aici, vă mânt tortul ăsta. Mai aveți o șampanie? Puneți acolo, puneți acolo. Da, că aveți de luat mai multe lucruri. Au fost generoși cei care au făcut surpriza. De ce? Nu trebuie să-i bateți, că să mai facă comenzi. Da, păi știu, vă cred. Aveți și un coș, tot la fel de generos. A căzut și o portocală acolo. E greu. Aveți și 2 șampanii, ananas și fructe. Da, mulțumesc frumos. Puneți-l și pe ăla bine. Elena o cheamă. Trăiască Elena. Să fie sănătoasă și maică sa. Buchetul. Mulțumesc frumos. Și cu permisiunea dumneavoastră o să dau citire, că filmăm pentru Elena. La mulți ani, mamă dragă, sper măcar azi să fii liniștită și fericită. La mulți ani, cu multă dragoste, de la Elena și Alex. Inimioară 3 și 2 smalici cu 3 inimioare. Dacă aveți ceva de spus și lor, puteți să le transmiteți prin intermediul nostru. Că le mulțumesc mult de tot și că vreau să o văd, că n-am văzut-o de 8 ani. Neapărat o să trimitem acest mesaj dumneai și video dumneai. Și noi vă mulțumim, vă spunem la mulți ani, zi cât mai frumoasă, emoții pozitive alături de cei dragi. La revedere! Cel mai frumos este să-i surprinzi pe cei dragi acasă, din depărtare. Știu cât de departe sunteți și cât de mare dorul, așa că prin intermediul nostru, prin site-ul meu, prin intermediul nostru, pe site-ul meu OK Flora, intrați, faceți comenzi și noi le vom livra celor dragi vouă de acasă, la Mănuși Papion, la Sacou. Poate nu vreți la Mănuși Papion, le ducem simplu.